Ne găsim la un episod. Azi jucăm Brawl Stars Big Game. Intrați fix acum pe Brawl Stars. De fapt, nu mai puteți, că mai sunt 20 de minute și episodul va dura 15 minute. Deci, când îl vedeți, mai sunt 15 minute. Intrați, pentru mine mai sunt 20. Dar episodul ăsta va fi mai lung. Băgați! Aveam noroc că suntem mulți Shelly. Deci, e Colt, e slab. E Colt, nu prea are șanse. Coltanis! Coltanis! Vine încoace, băiatul meu, vine încoace. Am că deja ești mort. Săracul Colt. Și odată am câștigat cu Colt. Dislike, nu ești bun. Noi deja te batem. Și trece un minut. Nasol pentru tine. Nasolanis. Un pic ceva din box. Hai să... Poate un pic din ăsta. Poate am noroc. Oh, dacă nu mă dai și pe mine. Dislike. Căci. Dacă vă e dor de mapa trecută, dați un like chiar acum. E rosa. Nu e bine. Sau. I-am luat 30. 20 secunde. Suntem buni. De ce te mă de ei? Ia. Ia că venim toți pe el. Fac să ne băgăm așa, să fim... Cum ar fi să dăm toți să fim Shelly, toți, și să fim versus un Colt. Mamă, sără Colt. Îl băteam în mai puțin de un minut. Ok. Bă, dar și Edgar și rost să zic și leave me alone. Ia, l-aștept. Mărlane. Ghepemve. Fuck, nu-l batem. Hai că poate eu dăm. Fuck, ce snoob! Nu! Treci în coa. Poate date asta mă dă pe mine. Dacă vreți să mă depim, dați like! Acum! Dați like! PUBG, nu te compari cu... Eu sunt Free Fire, muhahaha. Nu! Mergi net, stupidă! Stupid! Nu e corect. Ăsta e mai puternic. Ia că l-aștept să vină. Eu dau tare. Dar treci, mă, încoa. Treci încoa și... Treci! Fuck, bitch! Bă, dacă nu mă dă și pe mine... Ce mă enervează jocul ăsta. Mă enervează rău să mor. Dar mor odată! Doamne, numai kill-uri și să faci numai kill-uri. Ale muri nu știi. Că mor din nervi aici.
Dar dacă ești așa șmecher, treci la mine, hai! Hai, ți frică de ultimata mea, care nu-ți dă nici măcar un sfert din viață? Bă, dar ce mă enervează când filmez, dar... Eu cred că desinstalez jocul ăsta. Desinstalez jocul! Noi dăm noi 90 de secunde, 50... Nu luăm noi 40, Copile, dacă mai dai, ești nubă. Poate... Ai, mă lasă, ai. Hai, ratat. Nu mai pot, din nervi. Dă-mă și pe mine odată. Să mă dai și pe... Yes! Nu! Nu! Vă dau la tăs cu timatatul în gură. Nu-i bună și ele. Nu! Deinstalez Brawl Stars. Deinstalez Brawl Stars. Îți duc stupide cu pentru bebeluși. Nu mai suport. Ce mă enervea. Ăsta e deștept, vine direct pe noi. În timpul ăsta deja mă ascundeam. Sigur. Nobule! Sigur pierzi. Nu. Și acum, parcă vezi că ești de tot viața. Pulă în gură. Și mai are și viteză. Perfect. Nu-i perfect. Multă viață, bine, mersi. Da-te încolo, urâtul. Nu! Asta-și mai dă și viață. Nu, eu mă las de Brawl Stars. Cine vrea condus să-mi zic în comentarii. Vi-l luau pe gratis. Că fac trofeile astea în 5 zile. Ai! Ai, mă, nu puteai să-mi dăm 5.000. Ai, 3.000.
Dislike. Fac asta, fac asta, fac asta cu Battle, asta cu Daryl și asta cu Brawl și gata. Fac megabox-ul. Scuze pentru nervimii, dar nu pot, mă enervează prea tare. Mă enerva prea... Na, bă, la Vic... Ce mă enervează... Mai bine eram cu Shelly decât cu Brawlerul ăsta. Bum, shakalaka, bum, bum. Bum, shakalaka, bum, bum. BMW. Get the fuck out, man. Shit. Eu sunt Dynamite. Shit. Ihi. Man. Help me. Help me. Da, îl batem ușor. Nene. Nene. Treci încoa. Treci la bătaie. Treci la bătaie. Hai mă că-l bate. Putem să dăm 10.000 viață în câteva secunde. Că nu e imposibil. Suntem nu știu câți. Dislike. Și gata. Yeah, boy. Combinație perfectă. Nu. O iau pe ăsta. De ăsta. Perfect. De 60. Hai că în 3 meciuri le iau pe ambele. Poate un pic așa să din Megabox. Cine știe? Cine știe? Cine știe? Fuck me, fuck me! Nu lăsa gol, nu se poate! Eu versel primul, eu câștig. Dacă nu e. Ai mă, pe bune, nu câștigăm nimic la kill-ul, dar damage pot să dau. Dar kill-ul, dar să câștig nu pot. Oh yeah, boy. Dă-i! Hai că nu mă omoară Anita. Dă-te, mă. Forță. Mamă. Treci încoară, nene. Nene! Hihi, boy.
Este bine. Asta a fost videoclipul. Arrivederci! Bro, what the fuck? Say what? Bro, what the fuck?